vorbești un comentariu ceva. Se pare că vine un motor foarte furios. Cine este pe acest motor? Wow! 280! A, uite-l mă, să vaful ăla. Uite ce faruri are. Ce tobă sport! Wow! Ce viteză! Aia că-l rubește ăla. Mai vede. Dă-l acolo pe ăla. Să vede stop pe frână. Hai că vine acum. Uite-i pe zoom acum. Ia. Bună seara! Ce faceți, domnul Nae? Dar de ce plângi? A, uite-mă aici, farul. Nu să văd, Așa. unul de la, unul de la.